Dani Mocanu este din nou în vizorul polițiștilor după ce, alături de mai mulți prieteni, l-ar fi bătut crunt pe un alt bărbat într-o benzinărie din Pitești. Incidentul a fost surprins de camerele de supraveghere. Vă avertizez că urmează imagini cu un puternic impact emoțional, iar colega mea, Oana Guran, ne spune de la ce a pornit totul. Bună seara, Oana, te ascultăm. Bună seara, Cristian! Se pare că totul a pornit de la o ceartă care a degenerat. În imagini se vede cum mai mulți indivizi înarmați cu bâte lovesc cu bestialitate un alt bărbat până când îl lasă la pământ. Printre agresori se află și Dani Mocanu, dar și fratele lui, iar cântărețul este surprins în timp ce ține victima ca să nu riposteze sub ploaia de lovituri. Martorii au sunat la 112, însă cântărețul și complicii săi au fugit până să ajungă polițiștii la fața locului. Victima a ajuns la spital cu răni grave și a avut nevoie de internare pe secția de neurochirurgie. Între timp s-a deschis și un dosar penal și cel mai probabil Dani Mocanu și toți ceilalți implicați vor fi chemați la audieri. Deocamdată acestea au fost informațiile. La revedere!